au început deja înscrierile comercianților și creatorilor pentru obținerea unui stand în cortul cu mărțișoare, care va funcționa și anul acesta, chiar dacă platoul Dacia va intra în reconfigurare. Se mai organizează anul acesta târgul pentru de mărțișoare? Se organizează, va fi un târg destul de restrâns, va fi un cort cu mărțișoare și vor fi câteva căsuțe cu flori. Pentru că, așa cum știți, încep lucrările în piața Dacia și nu se mai pot extinde foarte mult comercianții, însă respectăm tradiția și va exista târgul. Tradiția organizării unui târg de mărțișoare pe platoul Dacia funcționează de mai mulți ani, spre bucuria în special a bărbaților, care nu mai trebuie să străbată tot orașul pentru a găsi cel mai bun mărțișor. Primăria a acordat facilități pentru artiștii plastici și pentru meșterii populari. Avem și solicitare de la Asociația Meșterilor Populari, pe care îi așteptăm cu mare drag să expună. Pentru ca sarcina achiziționării de mărțișoare și de cadouri de 8 martie să fie cât mai ușoară, în afara cortului vor fi amenajate și locuri unde florarii își vor putea expune florile multicolore și frumos parfumate.